Salutare, fraților, bine v-am regăsit la un nou episod. Azi vom face un episod de Brawl. Mi-a picat o chestie care nu o dar România are un prieten. Că l-am făcut. Ok, hai să zic că filmez. Ok. Ca să ne spună ceva despre contul meu, că n-am mai avut așa ceva nici pe contul mare. Sprout. Adică și mi-l doream mult pe Sprout. Hai să vedem ce am mai zis. Nu mai aduceam aminte că era lui. Și dacă vă place, dați like și abonați-vă. Și regulile pe care va trebui să le faci dacă te uiți la acest video ca să filmezi cu mine și să jucăm Brawl, să facem multe trofee și la mine și la voi. Deci trebuie să dați like la toate videoclipurile mele și să vă abonați și să activați clopoțelul. Ok, astea sunt regulile. Și o să jucați cu mine cu Sprout sau o să mă vedeți jucând cu Sprout sau Mr. P. Da, cel mai mult cu Sprout. Ha, ai găsit un video. Ok, hai să vedem. Poate nu joacă. A fost posibil. Dacă mai scrie ceva. Ați observat că Sprout, toți youtuberii zic că au un ventilator cu o picătură, trebuie să-l uzi? Iar o să jucăm doar noi.